Salut! Astăzi îți voi arăta cum să păstrezi curățenia când desenezi printr-un obiect simplu de origami. La ce te ajută asta? Păi, în primul rând, probabil că și pe masa ta de lucru uneori arată așa și ai vrea să scapi cât mai repede de toată dezordinea asta. În al doilea rând, probabil că odată ce ai obținut curățenia, ai vrea cu siguranță să o păstrezi cât mai eficient și cu cât mai puține bătăi de cap. Iar în al treilea rând, dacă ai ști să faci un obiect prin care să obții curățenia cât mai repede, probabil că l-ai arătat și altor prieteni de-ai tăi ca și ei să beneficieze de asta. Pentru asta, hai să vedem în continuare despre ce este vorba. Probabil că ai intuit deja, este vorba despre o cutie din asta din origami. Ce e interesant la ea este că o poți face fie din foi din astea pe care ai făcut deja desene sau pe foi libere. Formatul chiar nu contează. Ideea este să fie un dreptunghi din ăsta, da? Pe care cum îl vom face? Păi, ca să ajungem la forma asta, avem nevoie de câțiva pași. Ia să vedem cum. Luăm în primul rând foaia, da? O punem pe partea asta verticală și după aia o să ridicăm marginea de jos, o punem deasupra. Bun, îndoim. După aia desfacem, luăm marginea de jos, o punem spre centru. Foarte bine. Întoarcem modelul și facem același lucru. Luăm marginea, o așezăm pe linia din centru. Bun. Acum, întoarcem modelul și vom face aceiași pași. Vom la marginea de jos, o vom pune pe marginea de sus. Ok. După aia desfacem, luăm marginea de jos, o aducem pe linia de centru. La fel și în cealaltă parte. E un model simetric. Probabil că ai auzit de origami. Origami este o artă a simetriei, cumva. Ok. Acum, când am ajuns la partea asta, da, arată ca un fel de dulăpior, deschidem ușițele, da? Și următorul pas este să luăm, vezi că s-a împărțit foaia în patru, să luăm fiecare parte din asta, asta și asta, da? Și să facem următoarea îndoire, da? Latura mică va ajunge perpendiculară pe latura mare. În felul ăsta, da? Ok? Latura mică o duce perpendiculară pe latura mare sau o suprapunem peste latura mare. Bun, hai să întoarcem modelul, facem același lucru. Bun, așa. Și ne-a mai rămas un pas, da? Ca să putem să deschidem cutia și să o securizăm, să facem zona asta de aici, așa. Ne mai trebuie să dăm aripioarele astea în jos pe linia asta, așa. Da? Hai să facem asta. Ok. Și aici la fel. Tada! Aproape am făcut cutiuța. Acum întoarcem modelul pe partea lungă. Apucăm cu degetele mari. Deschidem și acum o să vedem că deocamdată nu o să rămână deschisă. Așa că o să apăsăm marginile astea un pic în interior. Da? Ok. Și apoi la colțuri aici o să presăm un pic. Da? O să îndoim. Astfel încât cutiuța noastră să prindă formă. Da? Ok. Bun. Ia uite. Deja au cutiuță. Și acum hai să luăm toate creioanele astea pe care le-ai văzut. Le punem înăuntru. Și gata, am scăpat de dezordinea de pe masă. Așa e că a fost simplu să faci obiectul ăsta. Dacă ți-a plăcut acest tutorial, te invit să dai un share sau un like pentru ca și prietenii tăi să poată beneficia de informația asta. Iar dacă ai ceva întrebări, poți să lași un coment, iar eu îți voi răspunde la el. Și nu în ultimul rând, dacă vrei să afli mai multe informații despre cum să devii un desenator mai bun, te invit să te abonezi la canalul meu de YouTube. Până data viitoare, toate cele bune și spor la desen!